Bun, v-am găsit la un nou episod cu Stumble Guys, cu, nu știu, al câtelea episod, cu al 5-lea, cred. Dar nu mai am jucat de mult timp Stumble Guys, după câte mi se pare. Și hai să dăm la un super lucky din ăsta, dar nu cred că ne dă un super lucky, ne dă un super skin, așa, dă-ne un super skin. Ok, ne-a dat un super skin epică, care nu o să joc cu el, că arată urât, oribil arată. Așa, ce mai este pe aici, nu mai știu. În fine, hai să intrăm la costumele mele preferate. Și am doar două epice, asta și asta. Bine, două legendare, că epice. Oh, nu aveam, de unde am skin-ul ăsta? Habar n-am. Cu asta o să jucăm. Și hai să mergem la... Pardon, hai să mergem la abilități. Și avem scutul și inima. Și scut de gumă, balon de gumă. Nu știu dacă să jucăm la evenimente sau la skin-uri. Da, cred că o să jucăm la... Hai să dăm un match normal. Da. Da, jocul ăsta e foarte interesant. Nu știu cât o să mai joc, dar o să-l jucăm, că n-ai începutul. Da, jocul, sincer, nu mai m-am jucat de câtva timp. Pe chiar nu mai m-am jucat în timpul liber, chiar nu glumesc. Că nu m-am jucat alte jocuri. De exemplu, la Mamutan, care l-am terminat ieri. Ok, harta mea preferată și cred că nu o să avem net. Nu avem net, ce-am zis. Am căzut ca prostul. Băi, ești prost? E clar, o să pierdem meciul ăsta. Dar poate reuși cumva să ajungem cu stil. O să încerc scheme, că nu știu să fac scheme. Ok, pierdem. Oh! Bă, mie nu merge netul, că dacă mergea și mie ca lumea... Hai. Oh! Ok, ne-am calificat cu noul skin care l-am și eu. După ce pierdem sau câștigăm, vedem, să ne uităm la noul Palpes, bitul șmecherilor. Ok, cerc că n-a fost deloc. Hai mă, cădeți unii. Aoleu, mamă, ce am zis, că eu nu văzusem că-i triu. Bă, babă, ce noroc am avut că a căzut ăsta. Știu, acum să-mi zice, mă, ce jocos am fost, dar sincer, inima îmi place. Alelelelelelelea.
Sincer, chiar în ultimele momente nu am dat seama că se făcuseră triunghi. Ok, o să pierdem meciul ăsta. Oh, nu mai merge netul. Hai mergi, hai repede. Wow, stai că nu m-am lovit. Am căzut ca un prost. Dar nu-i vina mea că a fost lag. Ok, o să pierdem, nu avem șanse. Dar încercăm. Ce încercăm, nu știu. Ok. Bă, de ce e apa asta ciudată așa? Bă, stai bă, de unde mă duc? Nu mai am putut să sar. Dar eu dacă sar pe aici... Na, e prea înaltă aia. Noi încercăm acum lucruri. Da, cred că aveam nevoie de viteză. Da, hai să vedem cine a câștigat. Nu știu cum, nu mai știu cum se numea asta. Nu știu cum se numea. Habar, nu. Ok, în fine. Așa. Să dau două, să mă joc de 2 ori. Am înțeles. Bă, de ce pe Stumble Guys îmi dă reclame? Nesimțiților! Îngheață vacile. Gata, da viscolul peste ele. Ce este Farmington? Băi, 2 ori naibii, Farmington, am înțeles, cel mai bun nume. Bă, dar eu nu vreau să țină videoclipul ăsta 7 ore, vreau să țină și el maxim 8 minute. Dacă îmi dă reclame și nu combinem. Așa, hai să vă arătăm noul Palpes. Așa. O să vă arăt pe ăsta, normal că na. Ne dă un ability tokens, nu știu cât, Sparking Head, cred că e. Din astea vreau că o să mai facem și o să mai vă pun la vot să votați ce vreți să mai deblocăm. Ca el, skin-ul ăsta e miștocuț, așa. Vibe Box, așa, avem un din ăsta. Un din ăsta și ăsta îl vreau, că e cu pene și arată bine. O avem pe doamna Plushy. Așa, avem pe asta, schema asta care dansează. Mișto. Ok, vreau emoticonul ăsta. Face asta de ninja. Bă, ce tare! Ok, ăsta îl vreau neapărat. 50 de gemuri și ultimele ne dă asta și asta. Și arată mișto și asta. Da, ăsta a fost tot episodul și update-ul și eu cred că o să mai jucăm jocul ăsta mult. Dar o să facem 5 episoade și după aia o să jucăm un joc horror. Da, ce să vă amintesc eu, să apăsați butonașul de like, să vă abonați ca să primiți notificare când mai jucăm Stumble Guys sau alte joculețe faine și ne vedem pe data viitoare cu un nou episod. Eu am fost Cerbu Gaming și ne vedem pe data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!